Deci la exercițiul 2 roman am rezolvat aplicații la inecuațiile care le-am făcut. Noi o să mai facem inecuații și am să vă dau și o temă la sfârșitul orei pentru rezolvarea inecuației. Acum să trecem mai departe la noțiunea de funcție. Deci vom face funcția de gradul 1. Funcții de gradul 1. De g 1. În necunoscută x. Necunoscută x o băgăm în paranteză dreaptă. Bun, și subliniem frumos titlul. Pentru a defini noțiunea de funcție, nu trebuie niște elemente. Ne trebuie niște două mulțimi. O mulțime e mare și o mulțime e mare. Mulțimea e mare se numește mulțimea în care pe care funcția se definește, sau domeniul de definiție, deci e mare, este mulțimea în care funcția se definește. Se numește domeniul de definiție. Iar f mare se numește mulțimea în care funcția ia valori, sau codomeniu. Și scriem că e cu săgeată la f prin aplicația f. Și spunem așa că funcția f se definește pe e mare cu valori în f mare. Asta scriem. Și acum trebuie să determinăm funcția f. Funcția f, punem virgulă, f de x este egal cu y. Se numește legea de corespondență. Deci avem aici la 1, 2, 1 este domeniul de definiție e, unde scriem sub e, scriem 1, f-ul este mulțimea în care funcția ia valori și legea de corespondență f, care face pentru orice element x din e, să corespunde un element y din f. Asta scriem. Deci cu oricare ar fi elementul x din e mare, există un element y în f aparține lui f mare, astfel încât înseamnă y este egal cu f de x. Și aceasta se numește lege de corespondență. Și o notăm noi această lege cu 3. Fiind date aceste valori, am definit pe mulțimea e mare o funcție de forma f de x egal cu y, care are domeniul de definiție e și mulțimea în care funcția valori este codomeniul care se numește f mare. Acum, dacă e mare, ca observație, o găsă, dacă e mare este egal cu f mare și egal cu mulțimea numerelor reale, cu r mare, atunci funcția se numește reală de variabilă reală. Și se scrie așa că f e definit pe el cu valori r, de forma f de x egal cu y. Prima dată când primim o funcție, trebuie să găsim domeniul de definiție. Acum ne propunem că am definit funcția. Deci am definit că funcția f e definită pe r cu valori din r, este reală de variabilă reală, prin legea de corespondență f de x egal cu y. Și ne propunem să facem graficul acestei funcții. Ca să facem graficul acestei funcții, vom proceda astfel. Vom defini prima dată o funcție, să alegem o funcție. Asta este la întâmplare, este legea de corespondență. Și vom da o funcție. Și acum dăm un exemplu. E x, exemplu. Considerăm, sau fie f de x egal cu ax, unde a este aparține lui el. A aparține lui el și în cazul nostru a e diferit de 0. Această funcție reprezintă de fapt ecuația primei bisectoare. Și cum vom face? De ce am luat așa? Ei, dacă îi dăm lui a egal cu 1, atunci funcția noastră f de x va fi egală cu x. Și aceasta este ecuația primei bisectoare. V-am dat așa funcția de așa fel, f de x egal cu ax, ca să vedeți cum vom stabili limitele de integrare la capetele intervalului. Ca să putem să vedem cum se face
limită la minus infinit și la plus infinit. Și din cauza aceasta am pus condiția ca f de x să fie egal cu ax. Dar ecuația primei bisectoare este dată de ecuația f de x egal cu x. Și această funcție este definită. F-ul este definită pe el cu valori reale. Ca să reprezentăm grafic această treabă, această funcție, vom face intersecția cu axele. Deci reprezentarea grafică la punctul 2, primul punct a fost definiția funcției, la punctul 2 ne propunem să reprezentăm grafica această funcție. Reprezentare grafică. Reprezentare grafică. A lui f de x. Asta să vedeți cum facem. Și am spus că facem intersecția cu axele. Ori facem intersecția cu axele, ori facem un tablou de variație. Cum doriți. Hai să luăm, de exemplu, un tablou de variație. Să facem cu tablou de variație, pentru că nu înțelegeți suficient de bine cu intersecția cu axele. Eu, pentru mine, nu înțeleg, dar voi nu înțelegeți. Și pentru asta vom face un tablou. Facem un tabel. În care aici trecem pe x, iar jos, deci pe prima linie, vom face x-ul, care se duce de la minus infinit până la plus infinit, și jos facem f de x, care e egal cu x. Că așa a spus că reprezentăm, pentru a egal cu 1. Și ce facem? La mijlocul tabelului dăm valoarea 0. Deci x ia valoarea 0. Și acum scriem jos frumos. Dacă x egal cu 0, vom înlocui în funcție. F de 0 este egal cu 0. Pentru că x-ul e valoarea 0. Și sub 0 vor fi 0. Mai departe. Dacă x ia valoarea 1, în dreapta lui 0, vom avea x egal cu 1, va rezulta că f de x este egal cu 1. Și trecem sub 1, numărul 1. Dacă x egal cu 2, vom avea x egal cu 2, va rezulta f de 2 egal cu 2. Deci sub 2 va trece 2. Că așa este ecuația dată. Dăm în stânga lui 0 valoarea minus 1. Minus 1 și minus 2. Pentru x egal cu minus 2, x egal cu minus 2, minus 1. X egal, hai să scriem și minus 1. X egal cu minus 1 va rezulta f de minus 1 este egal cu minus 1. Și sub minus 1 vom pune minus 1. Pentru x egal cu minus 2 va rezulta f de minus 2 este egal cu minus 2. Sub minus 2 se va trece minus 2. Și acum să vedem ce punem la minus infinit. Am spus că a-ul este 1. Deci este mai mare ca 0. În cazul când a-ul este mai mare ca 0, vom calcula limita la minus infinit. Limită când x tinde către minus infinit din x este egal cu minus infinit. Pentru că a-ul este 1. Și sub minus infinit vom trece minus infinită. Deci așa se calculează limita. Apoi, limită când x tinde către plus infinit din x, acesta va fi egal cu plus infinit. Și la plus infinit aici vom scrie plus infinit. Dragi elevi, până acum am calculat toate datele. Și acum trebuie să le reprezentăm grafic. Eu am să șterg partea de sus, care nu ne mai trebuie, și trebuie să
întocmim un sistem de axe de coordonate. Un sistem de axe de coordonate este format din două axe perpendiculare între ele. Să vedeți cum îl desenăm. Deci vom șterge de aici. Ca să facem sistemul de axe perpendiculare. Până la tabel. 1, 2. Aici reprezentare grafică. Și aici vine. Așa de acasă. Ia să vedem. Am spus că facem un sistem de axe de coordonate. Bine, așa, așa. Și gata. E bine. Îl alegem imediat. Vedem să punem asta în dreapta. Să tragem axe. Așa. Aceasta este axa X. Și perpendicular pe ea este axa X. Perpendicular pe ea o facem pe axa Y. Am făcut așa mai mare. Deci pe axa orizontală luăm axa absciselor și axa verticală se numește axa ordonatelor, adică Y. Deci pe axa aici, în stânga, unde se întâlnesc cele două, este un punct și se numește originea sistemului. Bun. Axa absciselor XX', deci X este în dreapta și X' este aceasta. Iar aceasta este Y, verticală, cu plusul în sus, și asta este Y'. Deci pe axa XX' se numește domeniul de definiție, adică ia valori X. Pe axa YY', care este perpendiculară pe axa aceasta, ia valori codomeniu. Este codomeniu în care funcție ia valori. Și vom reprezenta acele puncte în acest sistem de axe rectangulare sau în sistemul acesta care este cartezian și apoi vom uni punctele și va rezulta traiectoria ecuației care de fapt este de dreapta. Deci graficul funcției f de x egal cu x trebuie să fie o dreaptă. Să mai precizăm încă niște elemente. Când am întocmit acest sistem de axe de coordonate, s-a întretăiat, s-a format 4 cadrane. În dreapta originii va fi aici undeva cadranul numărul 1. 1 roman. În care x-ul este pozitiv, x-ul e mai mare ca 0 și y-ul este și el mai mare ca 0. În cadranul imediat în stânga lui va fi cadranul 2. Aici. Undeva. Și aici avem x-ul este negativ, mai mic ca 0, iar y-ul este mai mare ca 0. Deci, y-ul este pe dreapta aceasta care sunt numere pozitive și x-ul este pe aici care sunt numere pozitive. Iar în stânga, deci în cadranul 1. În cadranul 2, y-ul este pozitiv și x-ul este negativ, că este stânga origine. În cadranul 3, care este aici pe undeva, mai jos să punem, cadranul 3, x-ul este tot negativ, scriem x mai mic decât 0 și y-ul este tot negativ, y mai mic decât 0. Adică x-ul este negativ aici și y-ul este negativ aici. Deci ce este sub axa OX? Dreapta aceasta y, de la origine la y', sunt numere negative. Și cadranul 4, acesta de aici, imediat de sub, care scriem noi aici frumos, avem x-ul e mai mare ca 0 și y-ul este mai mic ca 0. Am pus aceste date ca să știți cum să alegeți punctele, că sunteți prea mici și nu știți cum să luați punctele. Și acum reprezentăm pe acest sistem de axe de coordonate punctele. Când x egal cu 0, y-ul egal cu 0, deci este chiar originea sistemului. Când x egal cu 1,
Y-ul este și el tot 1. Și ce vom face? Vom duce prin Y o paralelă, deci pe axa Y vom duce o paralelă către axa X. Și o duc în așa fel încât să nu treacă prea mult. Uite așa. Și de la X, de pe axa X, vom duce o paralelă cu axa OY, care se va intersecta într-un punct, aici. Și acest punct se numește A, de coordonate 1 și 1. Mai departe, când X egal cu 2, bine, chiar unde am scris eu, Y este și el tot 2. Și acest punct de intersecție se numește punctul de coordonate B, de coordonate 2 și 2. Deci, punctul respectiv, prima dată este X-ul și apoi este Y-ul. Când X ia valoarea minus 1, deci pe axa X, în stânga originii, Y-ul este minus 1. Și ducem o paralelă de la axa X către axa Y și se intersectează aici, în punctul acesta. Și va fi punctul C, de coordonate minus 1, minus 1. Apoi când X ia valoarea minus 2, și Y-ul va fi tot minus 2. Este punctul D, de coordonate minus 2,2. Și acum unim toate punctele astea. Vedem dacă... Da, este grafic cu vreme. De data asta ne iese. Asta e. Originea este aici. Aici. Originea. Punctul de sus. Originea și punctul de jos. Deci a trecut prin punctul 0, 1 și 2 și aici a trecut prin punctul acesta. Deci punctul ăsta trebuie puțin mai încoace ca să fie pe grafic. Aici este punctul ăsta și aici este punctul acesta. Deci cam așa arată grafic. Și pe grafic scriem f de x egal cu x, adică ecuația primei bisectoare. Deci cam așa arată graficul, nu am luat eu foarte bine că nu prea văd, dar mai facem cu un exemplu cu f de x egal cu minus x, ecuația la a doua bisectoare. Asta o să o lași. Sau să mai facem încă o dată. Ia, oprește videoclipul și facem ambele exerciții.